Era data de 22 august 1958, în inima munților Călimani, zona Bistriței. Tudor Manole înainta pe o potecă abia vizibilă prin desișul de jnepenii și molizii. Avea 39 de ani. Spatele drept, mersul hotărât. În spinare ducea o raniță grea cu pradă, 3 jderi cu blana curată, care aveau să-i aducă bani buni. În mâini strângea o pușcă de vânătoare cu 2 oțeli, un model vechi, dar pe care se putea baza oricând. Era vânător profesionist, de 12 ani bătea sălbăticia acestor locuri și cunoștea muntele ca pe propriile palme. Luna august fusese toridă, soarele dogorea, iar țânțarii roiau în nori deasupra ochiurilor de apă. Tudor mergea deja de 3 zile de la bordeiul său de pândă, intrase în adâncul codrului mai mult decât de obicei, urmărind urmele jderilor, și reușise să doboare 3. Își zise că e de ajuns, trebuia să se întoarcă. Dar alesese un drum nou, o scurtătură peste o coamă stâncoasă. După harta din mintea lui, drumul ar fi fost cu vreo 15 kilometri mai scurt. A decis să riște. Spre seară, pe la ora 19, a ieșit într-un loc ciudat. O poiană largă în mijlocul pădurii dese, dreaptă și neașteptat de îngrijită. Pe ea se întindea o grădină ca de gospodar harnic. Rânduri de cartofi, morcohi, varză, toate săpate și plivite la linie, fără niciun fir de buruiană. În centrul poienii se ridica o casă solidă din bârne groase de brad. Acoperișul era din șindrilă bătută manual. Ferestrele erau mici, cu ancadramente sculptate în lemn. Din coș ieșea fum. Tudor s-a oprit locului. O casă locuită aici, la 100 de kilometri de cel mai apropiat sat? El bătea munții aceștia de 12 ani. Nu știa de existența acestei case. Cine putea trăi aici? S-a apropiat cu băgare de seamă. Grădina de lângă casă trăda mână de femeie. Creșteau flori, crăițe și condurași. Pe o frânghie se uscau rufe, fote, ii, basmale. Totul părea vechi, țesut în casă la război. Pe prispă stătea un coș de nuiele plin cu afine proaspete. Tudor a urcat treptele de lemn care au scârțit sub cizmele lui grele și a bătut în ușă. Liniște! A bătut mai tare. Înăuntru s-au auzit pași ușori pe podeaua de lemn. Apoi o voce de femeie, stinsă: "Cine-i acolo? Dacă ești drumeț rătăcit, cere apă și mergi cu Domnul." O pauză lungă, apoi zăvorul a tras, iar ușa s-a crăpat puțin. Prin deschizătură a apărut fața unei fete tinere, de vreo 20 de ani. Avea ochii mari, cenușii, plini de spaimă, și purta o basma legată strâns sub bărbie, după moda veche. "Cine ești?" a întrebat ea. "Tudor, sunt vânător, am treabă prin părțile astea. E prima dată când văd casa voastră. Voi cine sunteți?" Fata a tăcut, măsurându-le cu neîncredere, apoi s-a întors și a șoptit ceva în adâncul camerei. "Smaranda, e un bărbat aici," a zis ea. S-au auzit pași apăsați. La ușă a venit o altă femeie, mai în vârstă, cam pe la 27 de ani. Avea o față aspră, dar frumoasă, cu trăsături clare și ochi negri, pătrunzători, care trădau o inteligență vie. Era îmbrăcată într-o rochie lungă, neagră, și avea capul acoperit. "Bună seara, omule," a spus ea așezat. "Eu sunt Smaranda, asta e Ancuța. Intră, dacă vii cu gând curat." Tudor a intrat. Încăperea era spațioasă, curată lună, și mirose a cetină, a ceară și a miere. Într-un colț, la răsărit, peretele era plin de icoane vechi, înnegrite de vreme. O candelă ardea domol. La masă mai stăteau 2 femei, ambele tinere. Una purta o basmă albă, era slabă și avea degete lungi și fine. Cealaltă era mai plinuță, cu obrajii roșii și o față blândă. Toate se uitau la Tudor cu ochi speriați. Smaranda a făcut un semn spre laiță. "Așează-te!"
Ea e Ruxandra, a arătat spre cea slabă, și ea e Ilena. Trăim aici, noi 4. Tudor s-a așezat, și-a scos căciula și a privit în jur. Totul părea scos dintr-un muzeu al satului. Furca de tors în colț, războiul de țesut, polițe cu cărți vechi bisericești. Pe raftul stăteau borcane cu dulcețuri, miere și ierburi uscate. Sărăcie, dar o curățenie sfințită. Cine sunteți voi, de fapt? A întrebat Tudor. Creștine de rit vechi, a răspuns Smaranda. Părinții noștri au venit aici din Bucovina. Străbunicile au fugit în munți încă de pe vremea prigoanei să țină credința curată. Noi aici ținem schit. Tudor a înțeles. Erau din târâaci oameni care refuzaseră schimbările, stiliști sau lipovenii care se ascunseseră de lume. În anii 50, comuniștii îi vânaseră cu înverșunare, le dărâmaseră așezările ascunse și îi aruncaseră în închisori. Campania antireligioasă a regimului Gheorghiu-Dej fusese cumplită. Și trăiți singure? A întrebat el. Fără bărbați. Smaranda a lăsat privirea în pământ. Am avut bărbați. Tații și frații noștri. În 1955 au venit cei de la securitate. Au răscolit tot, au spus că sunt bandiți și dușmani ai poporului. I-au legat și i-au dus la vale. Li s-au dat ani grei de temniță. Nu s-a mai întors niciunul. Bătrânii, părintele Pantelimon, maica Maria, maica Sofia, s-au stins de supărare și de bătrânețe în 56 și 57. Am rămas doar noi, 4 fete. Trăim cum putem. Tudor tăcea, privind la cele 4 siluete. Tinere, frumoase, izolate în sălbăticie, fără apărare. De 3 ani de zile. Cum rezistau? Cu ce vă hrăniți? A rupt el tăcerea. Ilena a răspuns, cu o voce caldă și melodioasă. Lucrăm grădina, culegem ciuperci și fructe de pădure. Avem miere, ținem albine în știubeie. Am avut și o vacă, dar au sfâșiat-o lupii. Iarna ținem găini în casă. Pâinea o facem noi, din făina pe care am mai avut-o, dar sacii sunt pe terminate. O să facem turte din ghindă măcinată, cum ne-au învățat bătrânii. Ruxandra a adăugat încet. Ne rugăm mult. Dumnezeu nu ne lasă. Tudor a încuvințat din cap, a scos plosca cu apă, a băut și a pus-o pe masă. Smaranda i-a adus o cană cu cvas rece și o felie de pâine neagră cu miere într-o strachină de lut. Gustă, drumețule. Pâine și sare. Tudor a mâncat. Cvasul era acrișor și bun, pâinea aspră dar gustoasă, mierea neagră, de hrișcă. Femeile stăteau nemișcate, sorbindu-le din priviri. Se simțea stânjenit. Când a terminat, s-a șters la gură și s-a ridicat. Mulțumesc pentru omenie. Trebuie să plec. Mai am drum lung. Smaranda s-a ridicat și ea. Așteaptă, Tudore. Am o vorbă la tine. Tudor s-a oprit. Smaranda s-a apropiat, privindu-le drept în ochi. Ești însurat. Tudor a rămas șocat. Am fost. Am divorțat. Soția a plecat la oraș acum 3 ani. Sunt singur. Smaranda a dat din cap. Copii ai? Nu. N-a vrut Dumnezeu. Smaranda a tăcut o clipă, grea, apăsătoare, apoi a spus șoptit. Tudore, avem nevoie de ajutor. De ajutor lăsat de Dumnezeu. Suntem singure aici de 3 ani. Neamul nostru se stinge, suntem ultimele. Dacă murim noi, se pierde tot ce au păstrat străbunii noștri de 300 de ani în munții ăștia. Tudor nu înțelegea unde bate. Smaranda a continuat, ne trebuie un bărbat. Ca să ducem neamul mai departe, să naștem prunci. Înțelegi? Tudor a simțit cum îi fuge pământul de sub picioare. Voi ce îmi propuneți? Smaranda îl privea fix, fără să clipească. Rămâi cu noi.
Fi bărbatul nostru, al tuturor celor 4, pe rând, așa cum va rândui Dumnezeu. Ne vei dărui copii, vei salva așezarea asta, iar tu vei trăi aici, te vei ocupa de gospodărie, vei vâna. Noi te vom îngriji, te vom hrăni, te vom îmbrăca, te vom iubi. Totul va fi cinstit, după conștiință. Tudor stătea ca trăznit. 4 femei se uitau la el. Smaranda cu severitate, Ruxandra cu sfială, Ileana cu speranță, Ancuța cu o curiozitate copilărească. Îi propuneau serios să le devină soț tuturor, să facă copii, să trăiască cu ele. Tudor s-a dat înapoi spre ușă. Ați înnebunit? Nu se poate așa ceva. 4 neveste? E păcat, e împotriva legii. Smaranda a clătinat din cap. În scriptură scrie, creșteți și vă înmulțiți. Împăratul David a avut multe soții. Și Solomon. Dumnezeu nu i-a osândit. Iar la noi e nevoie mare. Trebuie salvat neamul. Dumnezeu va ierta, dacă e pentru viață. Tudor a clătinat din cap. Nu pot. Iertați-mă, asta e nebunie curată. A ieșit repede din casă și a luat-o la pas grăbit spre pădure, aproape alergând. Inima îi bătea să-i spargă pieptul. 4 femei, tinere, frumoase, se ofereau lui. Să le facă copii, să trăiască cu ele. Era visul oricărui bărbat. Dar cum să facă asta? El nu era sultan, cum să trăiască cu 4? Și apoi, el era vânător liber, pădurea era casa lui. De ce să se lege iar la cap cu familie, copii, griji? Doar fugise de toate astea acum 3 ani, când plecase soția lui, Maria. Dar mergând prin întuneric, gândurile nu-i dădeau pace. Le vedea fețele. Smaranda cea dârză, Ruxandra cea fină, Ileana cea caldă, Ancuța cea crudă. Toate singure, înconjurate de fiare și de primejdii. De 3 ani de zile. Lupii sunt mulți, urși la fel, mai sunt și oameni răi care umblă prin munți. Dacă el pleacă, ce se alege de ele? Vor muri. 4 vieți tinere se vor stinge. Și au dreptate. Neamul lor piere. 300 de ani au stat ascunși în munți pentru credință, iar acum rămân doar 4 fete. Dacă ele mor, s-a terminat totul. E corect așa? Tudor s-a oprit. Stătea și se gândea. Apoi s-a întors și a pornit înapoi spre casă. Dar ca să înțelegem de ce a luat decizia pe care a luat-o, trebuie să-i știm povestea. Cine era el, de unde venea și de ce ajunsese singur în creierii munților. Tudor Manole s-a născut în 1919 într-un sat de lângă Vatra Dornei. Tatăl său, Grigore, era tăietor de lemne. Mama, Ecaterina, ținea casa. Au fost 3 copii, Tudor, sora Ana și fratele Ion. Au trăit modest, dar curat. Tatăl nu bea, mama era aspră și îi învăța pe copii munca. Tudor a crescut în pădure. Tatăl îl lua la doborât copaci, îl învăța să citească urmele, să se orienteze. La 14 ani, Tudor putea trăi o săptămână singur în pădure, fără busolă. În 1937, când Tudor avea 18 ani, tatăl a fost arestat. Jandarmii l-au luat pentru că vorbise de rău guvernul. A murit în închisoare în 1940. Pe Tudor nu l-au atins. L-au luat în armată în 1939. A prins războiul. În 1944-1945 a luptat pe frontul de vest, în munții Tatra, împotriva nemților. 2 săptămâni de lupte grele. A primit o medalie pentru curaj. S-a întors acasă în 1946. Mama murise de tifos în 43. Sora Ana se măritase și plecase la Cluj. Fratele Ion murise pe front, la cotul Donului. Tudor rămăsese singur. S-a angajat pădurar. Muncea, trăia într-un canton,
bea în weekenduri, umbla cu fetele. În 1950, la hora din sat, a cunoscut-o pe Maria. O fată de 22 de ani, frumoasă, veselă, vânzătoare la cooperativă. Tudor s-a îndrăgostit lulea. Au făcut nuntă în 1951. La început a fost bine. Maria gătea bine, ținea casa lună. Tudor aducea bani. Își doreau copii, dar nu veneau. Au încercat 3 ani. Nimic. Au mers la doctor la oraș. Doctorul a dat verdictul. Maria nu poate face copii din cauza unei răcei netratate în copilărie. Asta i-a distrus. Maria plângea luni în șir. Tudor încerca să o mângâie. Lasă, Mărie, trăim noi doi. Dar ea nu se potolea. Vedea copiii altora și plângea. Prin 1955, Maria s-a schimbat. A devenit rea, arțăgoasă. Îl certa pe Tudor. Din cauza ta nu am copii. Poate tu ești de vină. Tudor tăcea și înghițea. Apoi Maria a început să bea. Ascundea sticlele de rachiu. Când Tudor venea de la muncă, o găsea beată, casa vraite, mâncarea nefăcută. Încerca să o oprească, îi lua banii, dar degeaba. Vecinii râdeau. Lui Tudor îi era rușine. În 1956, Maria l-a cunoscut pe Viorel, un șofer de camion care căra lemne. Viorel o plimba cu mașina, îi cumpăra băutură. A început o legătură. Tudor a aflat, s-a luat la bătaie cu Viorel, dar degeaba. În 1956, Maria i-a spus în față, plec cu Viorel la oraș, la Bistrița. M-am săturat de tine. Ești plictisitor, ești un țăran, iar el are bani și viață. Tudor a încercat să o oprească. Maria i-a râs în nas, dă-n pace. Oricum sunt stearpă, nu-ți sunt de folos. Și a plecat. Tudor a rămas singur la 37 de ani. Fără nevastă, fără copii, fără familie. A căzut în patima băuturii. O lună a băut fără oprire. L-au dat afară din serviciu. Ar fi ajuns un ratat, dacă nu-l salva un om. În toamna lui 56 l-a întâlnit pe Moș Grigore, un vânător bătrân care trăia în munți. Moșul l-a văzut beat și l-a luat cu el la stână. Măi Tudore, lasă băutura. Hai cu mine în munte, te fac vânător de blănuri. O să faci bani și o să trăiești ca omul liber. Tudor s-a dus. A stat cu Moș Grigore o iarnă întreagă. A învățat să pună capcane, să jupoaie blănurile, să le conserve. Până în primăvară, devenise vânător iscusit. Câștigase primii bani serioși. În 1957, Moș Grigore i-a zis, vezi că e un bordei vechi de pândă mai sus, părăsit. Dacă-l repari, e al tău. Tudor l-a reparat și s-a mutat acolo. A trăit singur 2 ani, 1957 și 1958. Vâna, vindea blănurile la ocol, trăia bine. Se obișnuise cu singurătatea. Vorbea cu copacii, cu veverițele. Credea că așa va muri, singur în munte. Și iată că pe 22 august 1958 a găsit casa cu cele 4 femei. Tudor s-a întors în Poiană. Era deja noapte. Smaranda stătea pe prispă, nemișcată, parcă l-aștepta. Când l-a văzut, s-a ridicat. Te-ai întors. Tudor a dat din cap. M-am întors. Rămân. Dar am o condiție. Smaranda îl privea atent. Zi. Eu voi trăi cu voi, voi vâna, voi ține casa, vă voi apăra. Vă voi fi soț la toate 4, cum ați cerut. Nașteți câți copii o vrea Dumnezeu. Dar eu nu sunt de credința voastră veche. Sunt botezat ortodox la biserica din sat. Nu știu rânduielile voastre. Mă veți prinde. Smaranda a zâmbit. Pentru prima dată a zâmbit. Te vom învăța. Te vom boteza din nou, după legea noastră veche,
te vom face de-al nostru. Ești de acord? Sunt. Smaranda i-a luat mâna. Intră atunci. De azi ești stăpân. În casă, Ruxandra, Ilena și Ancuța s-au ridicat. Smaranda a zis: surorilor, el e Tudor. Rămâne cu noi, va fi soțul nostru. Îl vom prinde după lege, îl vom boteza și ne va fi ocrotitor și tată copiilor noștri. Fetele au venit și ei s-au încinat până la brâu. Tudor s-a rușinat. Nu vă încinați, sunt om de rând. Smaranda a zis: ba nu, ești trimisul Domnului. 3 ani ne-am rugat să ne trimită un bărbat. Și ai venit tu. Trecerea lui Tudor la noua viață a durat 3 zile. Smaranda, care era cea mai învățată, a ținut rânduiala. În prima zi a fost curățirea. Fetele au făcut baie, l-au spălat. Smaranda a citit rugăciuni. A doua zi a fost botezul. Smaranda l-a dus pe Tudor la un pârâu rece de munte. L-a botezat din nou, după ritul vechi, scufundându-le de 3 ori în apa ca gheața. Tudor tremura, dar nu s-a plâns. A 3-a zi a fost cununia. O cununie ciudată, cu toate 4 odată. Smaranda a citit din cărțile vechi. Tudor a primit o cruce de aramă la gât. Fiecare fată a venit, l-a luat de mână și a zis: te iau de soț în fața Domnului. Tudor a răspuns: te iau de soție. Apoi a fost masa. Plăcinte cu afine, miet făcut din miere și ierburi. Au cântat cântece bisericești. Tudor stătea în capul mesei și nu-i venea să creadă. Seara, Smaranda i-a șoptit: Tudore, trebuie să alegi cu cine dormi prima noapte. Tudor s-a pierdut. Nu știu, toate sunteți bune. Smaranda a zâmbit: atunci decid eu. Prima noapte e a mea. Sunt cea mai mare. Apoi Ruxandra, apoi Ilena, apoi Ancuța. Și tot așa, roată. Ești de acord? Tudor a dat din cap. În acea noapte, Smaranda a venit la el. Tudor a descoperit că sub asprimea ei se ascundea o femeie caldă, dornică de iubire. Ea îi șoptise: nu te teme, mama m-a învățat să fiu supusă și bâlândă cu soțul. Următoarele 3 nopți au fost cu Ruxandra, Ilena și Ancuța. Fiecare era altfel. Ruxandra era timidă și delicată, îi era frică să nu greșească. Ilena era veselă și caldă. Ancuța era curioasă și jucăușă. Tudor a înțeles că are de a face cu 4 lumii diferite. Smaranda era capul, stâlpul de nădejde. Ruxandra era mâna de aur care țesea și cosea. Ilena era inima care gătea și cânta. Ancuța era tinerețea casei. Tudor a început să muncească pe brânci. Nu mai era singur. Trebuia să hrănească 5 guri și în curând mai multe. A reparat acoperișul casei, a mărit grajdul, a adus o vacă bună dintr-un sat îndepărtat, mergând noaptea să nu-l vadă nimeni. A făcut un gard înalt să nu intre urșii. A tăiat lemne cât pentru o armată. În toamna lui 1958 a construit o masă mare, lungă, pentru 8 persoane. Știa că vor veni copiii. În toamna aceluiași an, Smaranda i-a spus că e însărcinată. Tudor a încremenit. El, care credea că nu poate avea copii, că Maria fusese stearpă, acum urma să fie tată. După o lună, și Ruxandra i-a spus că așteaptă copil. Apoi Ilena. Apoi Ancuța. Până la Crăciunul lui 1958, toate cele 4 soții erau însărcinate. Tudor era copăleșit. 4 copii deodată. A muncit ca un rob toată iarna, cărând provizii, făcând leagăne din lemn de paltin. În martie 1959 au început nașterile. Prima a fost Smaranda. Travaliul a fost lung, de 8 ore. Ruxandra, care știa să moșească de la mama ei, a ajutat-o. Tudor fierbea apă și se ruga. S-a născut un băiat. L-au numit Pantelimon,
în amintirea preotului bătrân. Tudor a plâns când și-a ținut fiul în brațe. Era mic, roșu și plângea cu putere. Era sângele lui. În mai a născut Ruxandra o fetiță, Ana. În iulie a născut Ileana, a fost greu, copilul venea invers, dar au reușit. O fată, Maria. În septembrie a născut Ancuța, Mezina. Un băiat voinic, Sava. Până în toamna lui 1959, în casă erau 4 bebelușii. Casa răsuna de scâncete. Tudor făcea ture la leagăne, schimba scutece, le cânta. Se simțea cel mai fericit om din lume. Dar știa că pericolul pândește. Dacă aflau autoritățile, era dezastru. Îl băgau la pușcărie pentru bigamie și corupere, pe femei le arestau, copiii ajungeau la orfelinat. Așa că au trăit ascunși. Tudor mergea la oraș foarte rar. Deghizat, nu vorbea cu nimeni. Copiii creșteau. În 1961, toate cele 4 femei au născut din nou. Smaranda o fată, Ecaterina. Ruxandra un băiat, Simion. Ileana o fată, Iulia. Ancuța un băiat, Teodor. Aveau deja 8 copii. Casa devenise neîncăpătoare. Tudor a construit o anexă mare. Muncea de dimineața până noaptea. În 1964 a urmat al 3-lea val. Smaranda l-a născut pe Grigore. Ruxandra pe Paraschiva. Ileana pe Ion. Ancuța pe Xenia. 12 copii. Așezarea devenise un mic sat. Tudor a mai construit o casă, o baie mare, un hambar. Până în 1970, familia ajunsese la 15 copii. Ultimii au fost Tihon, al Smarandei, Chiril și Daria, gemenii Ruxandei, și Matrona, a Ilenei. Cel mai mare, Pantelimon, avea 11 ani și deja mergea la vânătoare cu tatăl său. Tudor îmbătrânise, avea 51 de ani, părul alb, spatele dureros, dar era fericit. Era patriarhul unui trib. O singură dată, în 1967, au fost aproape să fie descoperiți. Un plutonier de miliție, Eftimie, a ajuns prin zonă după niște braconieri. Tudor l-a văzut de departe și a ascuns copiii și femeile în pădure. A ieșit singur în calea milițianului, prefăcându-se că taie lemne. L-a omenit cu țuică, l-a amețit de cap și l-a trimis pe un drum greșit. Milițianul a plecat convins că Tudor e un pusnic nebun. Anii au trecut. 1970, 1980. Copiii au crescut mari, sănătoși, educați în frica de Dumnezeu și în munca cinstită. Știau să scrie și să citească în slavonă și română, știau istorie, știau meserie. Când au ajuns la vârsta căsătoriei, a fost o problemă. Cu cine să se însoare? Până la urmă, s-au căsătorit între ei, Veri, după o dispensă specială pe care Smaranda a găsit-o în cărțile vechi pentru cazuri de extremă nevoie și izolare. Neamul a continuat. Tudor a murit în iarna lui 1995, la 76 de ani. A murit în somn, pe cuptorul cald. A lăsat în urmă o comunitate de 35 de oameni. Soții, copii, nepoți. L-au îngropat în spatele casei, sub un brad uriaș. Pe cruce au scris: "Aici odihnește Tudor, salvatorul neamului nostru." Smaranda a murit în 1998, Ruxandra în 2000, Ileana în 2003, iar Ancuța în 2010. Toate sunt îngropate lângă el. Azi, în 2024, comunitatea numără peste 80 de suflete. Trăiesc tot acolo, în munți, dar s-au mai modernizat. Au panouri solare, au telefoane, dar păstrează credința și portul. Sunt recunoscuți ca o comunitate distinctă. În casa veche a lui Tudor au făcut un mic muzeu. Acolo țin pușca lui, cizmele, cărțile Smarandei și o fotografie rară, făcută în 1980 de un etnograf care a trecut pe acolo.
În poză e Tudor, bătrân, cu barbă albă, înconjurat de cele 4 soții și de o mare de copii. Sub poză scrie simplu, familia. Această istorie ne arată că uneori legile oamenilor sunt prea strâmte pentru viață. În anii comunismului, când credința era prigonită prin decretul 153 și preoții erau închiși, un om simplu a avut curajul să încalce codul penal care pedepsea bigamia, nu pentru plăcere, ci pentru a salva 4 vieți și o tradiție. Tudor Manole nu a fost un sfânt, a fost un om care a făcut ce trebuia. Și neamul lui trăiește și azi. Împărtășiți-vă comentariile sub acest video și, dacă nu vă este dificil, nu uitați să dați un like, precum și să vă abonați la canal, cei care mă urmăresc permanent, dar nu sunt abonați. Vă mulțumesc tuturor celor ce sunteți alături și susțineți dezvoltarea acestui canal. Voi posta content nou în continuare. Vă doresc o zi bună!